Încălcările au devenit din ce în ce mai grave. Mohawk Johnson poartă un monitor la bleznă de aproape 2 ani, după ce a fost arestat pentru presupusa agresiune la un protest Black Lives Matter. El încă așteaptă să fie judecat. Nu prea îmi place că am camere în casă. Nu-mi place să fiu înregistrat tot timpul. El a pus camere în dormitorul său, ca să surprindă de câte ori este trezit pentru a-i se spune că nu este în casa lui. Nu va trebui să mai trec prin așa ceva din nou. Nu sunt în pat, tocmai m-ai trezit. Te rog, nu mă mai trezi. Ei îmi sună monitorul de la picior. Acesta începe să vibreze și face un zgomot foarte puternic. Domnule Johnson, v-ați mutat baliza? Șeriful mi-a spus să mut baliza, pentru că m-am mutat. Problemele cu monitorul lui l-au pus într-o stare constantă de anxietate. Pot să întreb de ce toți sunt sunat la serviciu? S-a întâmplat de vreo 6 sau 7 ori. A ajuns atât de rău încât atunci când îmi vibrează telefonul, mă sperii pentru că cred că am probleme.